Acum, aproape 20 de ani în urmă, Republica Moldova a pornit pe calea modernizării și a făcut primii pași în vederea trecerii la standardele europene în domeniul managementului frontierei de stat. Ca parte a acestui proces, am căutat parteneri cu experiență recentă, care ar putea să ne susțină, să ne ghideze în acest proces, Letonia fiind un bun exemplu în acest sens. Această etapă, în istoria noastră, a pus temelia unei cooperări în domeniul managementului securității frontaliere, care anul acesta a împlinit 19 ani. Letonia a contribuit la stabilirea bazelor și consolidarea domeniului kinologic. Ne-a furnizat expertiză în domeniul controlului în punctele de trecere, supravegherii frontierei verzi și albastre și fundamentarea domeniului intervențiilor speciale la frontieră. De la bun început, Letonia a susținut activ dezvoltarea capacităților în domeniul supravegherii frontierei de stat. În 2006, fiind implementat primul proiect de asistență externă în care am fost instruiți în domeniul supravegherii frontierei albastre, suplimentar la această instruire, am primit și o donație de 2 embarcațiuni, care ne-au permis securizarea frontierei moldo-române pe lacul de acumulare Costești. Aceste embarcațiuni patrulează hotarul cu România, continuând să contribuie la securizarea frontierelor externe ale Uniunii Europene. Continuăm și astăzi cooperarea prin implementarea proiectului Consolidarea capacităților Inspectoratului General al Poliției de Frontieră al Republicii Moldova în controlul frontierelor verzi și albastre. Aproape 20 de ani în urmă, primii inspectori kinologi din cadrul Poliției de Frontieră au mers la Rezekne pentru a învăța de la cei mai buni. De atunci, 46 de inspectori au făcut cursurile în Letonia, precum și cursuri de formatori pentru formatori. Ei au adus această expertiză acasă, formând noi generații de specialiști și contribuind la consolidarea capacităților noastre. Pe lângă toate acestea, au fost aduși câini și echipamente speciale care au contribuit la securizarea frontierei de stat a Republicii Moldova. În anul 2006 am participat la primul proiect în domeniul kinologic, care a avut loc în orașul Rezekne, în cadrul centrului kinologic. Pe parcursul celor 120 de zile, kinologii Poliției de Frontieră au obținut noi abilități în domeniul kinologic, cum ar fi cercetarea împrejurimilor, căutarea persoanelor în teren, urmărirea pe urmă. Astăzi, kinologii noștri, instruiți cu ajutorul colegilor letoni sau de către formatorii școliți în Letonia, împreună cu pătrupezii lor, contribuie activ la depistarea substanțelor narcotice, a armamentului și a persoanelor, asigurând securitatea atât a Republicii Moldova, cât și a Uniunii Europene. Însă cel mai important aspect în cooperarea noastră cu colegii din Letonia a fost închegarea de noi prietenii care au trecut testul timpului și au făcut popoarele noastre mai apropiate. Schimbul de experiență în cadrul instruirilor petrecute cu omologii noștri din Sigma a pus baza dezvoltării subdiviziunii speciale, ceea ce a sporit considerabil capacitățile de intervenție a Poliției de Frontieră. Cu o deosebită considerație, exprim cuvinte de mulțumiri Serviciului Grăniciresc de Stat al Letoniei și, în special, Unității Speciale Sigma, pentru experiența împărtășită în domeniul tacticilor speciale de intervenție. Apreciem efortul, dedicația, profesionalismul și deschiderea de care ați dat dovadă cu noi. Sunteți un exemplu. Suntem gata de noi provocări împreună. Latvijas platforma attīstības sadarbībai, jeb LAPAS, apvieno 44 biedrības un nodibinājumus. Jau 20 gadus mēs kopā radām drošāku un ilgtspējīgāku pasauli, sadarbojoties lokālā, nacionālā un globālā līmenī. Viens no LAPAS darbības virzieniem ir attīstības sadarbība, jeb globālās partnerības. Latvijas prioritāte ir Ukraina, Grūzija un Moldova, kā arī Centrālā Āzija un mazāk attīstītās valstis Āfrikas reģionā. Šī sadarbība balstās uz ilgtspējīgas attīstības mērķiem, veidojot taisnīgāku un iekļaujošāku kopīgo nākotni.